Dacă câți rugăciunea, ai o țigară pe un leu. Cum? Când rugăciune, zic țigară? Te dau pe un leu. Nu, zi, apoi zici, îți dau o leu. Ce e un sfert de vin? Cât e un sfert de vin? Hai, veni cu. Ce este cu tine, Coco? Ce are? Ia zi. Ce are cu tine? Rămâne aproape. Dă-i țigara. Nu mai cu aia. Dă-i țigara. Hai, Eliotă, îl spunea lui. Eu spunea că mă mâncam el, nu? Dă-i, du-te să dărăște. La școală, ungeți? Tu te iau. Dați-mi un secat! Dați-mi un secat! Bă, dar... Bă, tu ce cheamă, le pule?